să vorbim puțin despre clasificarea grupurilor finite. Clasificarea grupurilor finite. Mai precis, o să facem clasificarea grupurilor cu număr de 4 elemente, de 6, cu ordin mic, grupurile de ordin mic. Așa că primul exercițiu este următorul, foarte cunoscut de aminte. Dacă G este un grup cu 4 elemente, deci ordinul lui G este egal cu 4, atunci G este izomorf cu Z4 sau G este izomorf cu produsul direct de grupul Z2 ori Z2, care este grupul lui Klein. Da? Și aici sunt izomorfisme de grupuri. Asta este unul dintre rezultatele vechi ale teoriei clasificărilor de grupuri și a fost făcut de Kelley în 1853-54, cred că 54. Problema de clasificare a grupurilor finite este una extrem de veche, este 170 de ani. Kelley este cel care a demarat-o și, din păcate, este nefinalizată, este foarte greu de a se finaliza, sunt multe rezultate de clasificare, dar nu este complet finalizată. În principiu putem scrie o funcție, avem funcție definită pe n, cu valori în n, g de n, g de la grup, o să fie, prin definiție, egală cu numărul tuturor tipurilor de izomorfism de grupuri de ordin n. Cu alte cuvinte, până la un izomorfism, câte grupuri se pot defini până la un izomorfism pe o mulțime cu n elemente. Formula generală pentru G de n nu o știm. Deci G de n egal cu cât, nu există o astfel de formulă. Mai mult, pentru anumite numere n, nici măcar nu știm cât face G de n. De exemplu, G de 2048 încă nu e cunoscut. Cât este acest număr? Se pot da însă anumite valori pentru diverse numere naturale pentru G, de exemplu, ca și consecință, noi știm că dacă P e un număr prim, G de P este egal cu 1, oricare ar fi P număr prim. Pentru că pe un grup, pe o mulțime cu P elemente, se poate defini până la un izomorfism o singură structură de grup, și anume structura de grup ciclic, și asta e consecința imediată de la teorema lui Lagrange și consecințele sale. De fapt, teorema lui Lagrange și conceptul de ordine este util în a rezolva probleme de clasificare de grupuri, cel puțin de ordin mic. Ne reamintim că teorema lui Lagrange spunea că dacă G este grup finit și H este un subgrup al său, H subgrup în G, nu? Așa, atunci ordinul lui H divide ordinul lui G. În particular, asta rezultă dacă luăm din teorema lui Lagrange, pe care am făcut-o la curs, din asta rezultă că dacă luăm H subgrupul general de un element, ordinul oricărui element G divide ordinul grupului, oricare ar fi G mic din G mare. Deci aceste două consecințe aceste două rezultate vor fi des folosite în clasificarea rezultatelor
pentru grupuri pe mulțimi cu un număr mic de elemente și în general și mai departe. Da? Da, deci de aici imediat rezultă că pentru un număr prim există, pentru un număr prim GDP este 1, orice grup cu P elemente este izomorf cu grupul ciclic Z indice P. Și acum să vedem exercițiul 1, soluțiile la exercițiul 1, care la exercițiul 1 se poate reformula, nu? Că G de 4 egal cu 2. Pe o mulțime cu 4 elemente, până la un izomorfism se pot defini două structuri de grup, structura de grup ciclic și produsul direct de grupuri ciclice Z2-Z2. Da. Să demonstrăm soluția la exercițiul 1. Să demonstrăm acest lucru. Și anume luăm un grup cu 4 elemente, deci G grup cu 4 elemente și atunci ne uităm primul lucru la ordinele elementelor. Ce ordin pot să aibă elementele, având în vedere această consecință a teoremei lui Lagrange, că ordinul element divide ordinul grupului. Da? Deci automat pentru orice element din G are ordinul un divizor al lui 4, deci poate să fie ordinul să fie 2 sau 4, elementele de ordin 1 sunt egal elemente unitate. Da? Având elementele de ordin 2 sau 4, atunci o să spargem problema automat în două cazuri. Cazul 1. Dacă există, grupul G are un element de ordinul 4. Deci există un element X aparține lui G, ordinul lui X e egal cu 4. Aia înseamnă că mulțimea 1, x pătrat și x la 3-a, sigur e o submulțime în G, da? Dacă ordinul x este 4, x la pătrat și x la 3 nu face elementul unitate, cu 1 am notat elementul unitate, automat dacă am un element de ordin 4, evident că x ăsta e diferit de 1. Acestea sunt 4 elemente ale lui G. G are 4 elemente, deci incluziunea asta este egalitate. Deci, cu alte cuvinte, rezultă că G este egală cu 1 x pătrat și x la 3-a. Ori un astfel de grup este evident izomorf cu grupul ciclic Z indice 4. Izomorfismul este cel care îl duce pe 1 în 0, în clasă de 0, pe x în clasă de 1 și așa mai departe. Da? X pătrat în clasă de 2 și x la 3-a în clasă de 3. Asta se poate proba imediat că această funcție de la G în Z4 este morfism și este evident izomorfism de grupuri. Da? Deci în cazul în care grupul G are un element de ordin 4, atunci acest G este izomorf cu Z4 și am rezolvat primul caz al problemei. Cazul 2. Nu suntem în cazul 1. Da? Nu există un element X al lui G, astfel încât ordinul lui X să facă 4. Da? Dacă ar exista, am văzut că îl mitraliem că este izomorf cu Z4. Păi dacă grupul G nu are elemente de ordinul 4, atunci elementele sale au toate ordinul 2, cu excepția elementului unitate. Da? Deci atunci rezultă că toate elementele au ordinul 2 și asta pot să o scriu și așa, că x pătrat face 1, oricare ar fi x element în G și aici are loc și pentru x egal cu 1. Da? Deci orice element are ordinul 2 și o scriem așa. Păi dacă e așa, un exercițiu banal, că dacă avem un grup în care x pătrat e egal cu 1 pentru orice x din G, atunci rezultă că G e abelian. Rezultă că G este abelian. Asta puteți verifica imediat. Luăm două elemente x și y și făcând xy la pătrat face 1. Da. Adică xy ori xy egal cu 1, înmulțesc, da? Deci dacă iau în paranteză, dar cum să justific asta? Xy la pătrat egal cu 1, iau două elemente xy arbitrare, o să obții xy face 1
Și înmulțim aici cu X și cu Y, înmulțesc la stânga cu X și la dreapta cu Y și o să iasă că YX egal cu XY, adică elementele comute și oricare elemente două comute. Bun. Deci, dacă grupul meu cu 4 elemente nu are elemente de ordin 4, are toate elementele sunt de ordinul 2, cu excepția elementului unitate, o să obținem așa ceva, deci este că G e abelian. Și atunci ne apucăm să scriem pe G ca mulțime. Da? Deci înseamnă că G e egal cu, îl are pe 1 ca element, că G este grup, mai are un element X, scriem aici că X e diferit de 1, ordinul acestui element este 2, deci X pătrat sigur face 1, și atunci avem 4 elemente, mai trebuie să mai pun elemente. Păi mai am un altul, Y. Da? Deci fie Y diferit de 1, Y diferit de X. Atunci și Y are tot ordin 2, deci Y pătrat face tot 1. Da? Și avem 3 elemente deja în grup și o să mai avem încă unul, că G are 4 elemente, o să mai am produsul lor, X ori Y, care, din cauza că G e abelian, eu știu că ăsta face și Y ori X. Da? Deci înseamnă că grupul G are această prezentare. Da? X, Y și are 4 elemente. Observăm că aceste elemente X, Y sunt diferite de cele dinainte. Da? Deci când am pus nou element X, Y aici, el este diferit de 1. Dacă ar fi egal cu 1, da? Dacă ar fi egalitate, înmulțesc cu X la stânga, ar rezulta că Y e egal cu X. Dacă ar fi 1, fals, pentru că eu pe Y salt un element Y diferit de X. Și la fel cu celelalte, da? X, Y este și diferit și de X, pentru că dacă ar fi egal, ar rezulta că Y e egal cu 1, fals. Și analog, X, Y e diferit de Y. Da. Deci, da, am pus, ăsta este efectiv al 4-lea element din grup. Fain, prin acest caz, deci grupul meu G are reprezentarea asta, atunci G este izomorf cu Z2 ori Z2 din enunț. În ce rezultă? Că G este izomorf cu Z2 ori Z2 și izomorfismul e dat, o să trec pagina, nu mai am loc aici. Este dat de funcția, o să o iau tot așa de la G în direcția asta. Hai să spunem F, definit pe G care era mulțimea 1x, y și x, y egal cu yx. De fapt, asta este și prezentarea grupului lui Klein, da? Dar, da, noi l-am dat ca Z2 ori Z2, produsul direct al celor două grupuri. F de 1 face 0, 0. F de x e 1, 0. F de y e egal cu 0, 1. Clasă de 0, 0 și în final F de xy e egal cu 1, 1. Și ăsta este un izomorfism de grupuri. Puteți arăta imediat că F e izomorfism de grupuri. E un exercițiu banal. Aici, repet, Z2 este grupul uzual. 0 și 1 al claselor de restul modulul 2 cu adunarea obișnuită, adunarea modulul 2. Și în felul ăsta am arătat ceea ce a arătat Cayley în 1853-54, că pe o mulțime cu 4 elemente, până la un izomorfism, se pot defini doar două tipuri de structuri de grup, Z4 și Z2 ori Z2. Sau dacă vreți, această formulă G de 4 egal cu 2. În data viitoare, în filmulețul următor, o să arătăm că G de 6 este și el tot egal cu 2, deci pe un grup. Până atunci, dacă nu vă iese, vă las ca temă. Pe o mulțime cu 6 elemente se pot da două structuri de grup. Una de grup ciclic, Z6, și cealaltă grupul de permutări, primul grup nepermutativ, S3. Da? Deci asta vă las, îl puteți face fiecare. Repet, argumentul la nivelul ăsta pentru grupuri de ordin mic sunt folosirea intensivă a teoremei lui Lagrange și a ordinelor.
Ca să vă dau ca indicație pe o mulțime cu 6 elemente. Ordinul element poate să fie 2 sau 3 sau 6. Dacă spargeți din nou problema în două cazuri, dacă are un element de ordin 6, o să obțineți că e ciclic, isomorfizăm 6 și dacă nu, vedeți ce se întâmplă cu elementele de ordinul 2 și 3. De ce este izomorf cu S3, da? Și în felul ăsta avem un prim rezultat de clasificare în una dintre cele mai vechi probleme ale algebrei, teoriei care vine din teoria grupurilor, da? Asta e o problemă de 180 de ani, de a afla acest GDN, acest faimos GDN. Da? Și v-am spus că nu, din păcate, nici măcar pentru un număr n micuț, nici măcar nu știm cât este. Da? Bine. Asta a fost primul rezultat de clasificare. Repet, în filmulețul data viitoare, când o să mai fac, o să fac și GD6, dar sper că până atunci și voi puteți lucra la el.